Sunt HD Panda Pro și ne-am găsit la un nou episod, la primul episod de Toca Kitchen 2. M-am gândit să fac un episod de prezentare. Uitați și cum se numește, Toca Kitchen 2. O să dau aici, o să dau așa și o să ne alegem băiatul. Acest joc nu e mai mult decât pentru prezentare și pentru amuzament. Pai în frigider cu niște legume, fructe de-astea, ceapă de-astea, etc. Și trebuie să-i gătești. Aici asta, aici. Așa, o să luăm de aici. O să luăm niște de-astea și o roșie. Dintre care asta aici. Asta aici. Așa, o să mergem aici la tocare. O să pun roșia. O să trag. Pam, pam. Ninja Flux. Pam. În primul rând o să mai dăm o dată, o să dăm la foc. Așteptăm să se încălzesc la foc, punem niște sare. Așa, și o să punem aceste paste cu niște roșioare. Pe scurt. Oh, nu. Gata. Veniți încoace. Voi veniți încoace. Nu, tu. Astea. Nu astea. Aici. Așa, o să o lăsăm să fiarbă. Așa. Mai lăsăm să fiarbă. O să dăm aici. Asta aici. O să punem un pic la rumenit și cu niște roșii. Așa. Cum se numește? Niște lemuri de lămâie și astea și hai să punem un pic de ketchup, așa, niște maioneză, niște mănânc-o. E bun? O să zic acolo. Urât din partea ta. Uite, dar răspălăm și roșia. Asta. Ce dai eu. Așa, să-ți place. Așa, hai să ne alegem alt caracter. Hai să-l alegem pe Bigfoot. Talpă mare. Ce nume. Sper că v-ați uitat și la mituri și legende de canal, nu? Acum o să facem un suc de bere. De asta. Și 2 cupșuri. Momentan să punem asta aici. Punem aici. Punem asta și punem apă.
aici. Mai trebuie. Dă-i cuget. Dă-i cuget. Mai pun un pic de la mine. Așa și... Hai să iese. Îți place? What? E de pepe din căpșun și... De-aia, cum să nu-i pară. Atunci punem niște căpșuni. Hai, 5 căpșuni. Și... Opa. Hai să mergem aici. Punem aici. Așa și căpșuni. Pam, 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 pam. Amestec. Un pic de apă. Wow. Așa, un pic de lămâie, să dea gust. Se reușește. Wow. Altă dată nu mai să fac nimic. Acum o să ne alegi fac. Pe scurt, e un simulator de gătit. O să fac și Minecraft. Sau putea și Survival. Hai să-i facem lui asta că e, se pare de răuță. Un cârnăcior, o friptură, o de asta și 2 creveți. De pus. Așa. Hai să-i punem tigaie. Nu tigaie. Hai să punem creveții astea. Uite, așa de creveți punem aici. What? Așa. Nu se întâmplă gata. Aici o să... Aici îți punem cârnăciorul. Și asta. Bule. Ui. Da. Să le lăsăm un pic să rămânească. Și gata. Aici. Și de aici. Uite. E bun? Îți plac? O, de asta. Se vede. Se prelinge, e bun. Lui Bitful nu-i place sucul. Uite. Ciudat apă. Ciudat e ăla. Hai să-i facem, să zic, un suc natural. Brocoli. Cartof. De asta ce fi, nu știu ce. Și asta. Morcov și o cepă. Deci dacă este un suc și îi place, nu știu ce fac. Mă duc și mă spun. Nu, mă apuc de vloguri. Nu. Mă apuc de beau suc. Când beau. Pam. Uite așa, uite așa. Și uite. Hai că poate nu ajunge și mai atunci. Uite că ajungea. Ce mai vezi, mai ajunge. Pune niște
și el. Nu s-ar putea. Op, eroină. Suc. Un pic de apă. Un pic de lămâie. Și... Mai avea. V-am zis că nu. Și cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați like, share, subscribe și noi asta ne vedem data viitoare. Bye, bye. Pa, pa.